Matei! Care-i treaba? Nu mai zâmbești un pic? Hai, Matei, zâmbești. Uite-ți aici. Zângănitoarea, Matei. Îți place de zângănitoare? Ți enervează? Hai, spune lui mama. Hai, zâmbește. Hai, mama. Hai, zâmbește. Albinuța. Bis, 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 bis. Hai. Hai că te câte la albinuța. Hai. Nu zâmbești? E serios? Zici ceva. Ți-e frică de cameră? Da? Ți-e frică de urșii ăștia de pe lenjerii? Plin de urși. Și cam enervează urșii ăștia, nu? Ce-o fi, mă, găoaia aia? Ce-o fi, mă, găoaia aia? Hai, Matei. Zâmbește, mama, că ai zâmbit adineaua. De ce nu zâmbești? Haide. Hai. Ia zi, tu de unde ai furat ochișorii albaștri? Zi, de unde ai furat? Nu ai furat. Nu ai furat? Nu? Vrei să te întorci? Stai să faci 4 luni. Mai așteaptă. Uite ce lungi suntem noi. Uite ce lungi suntem noi. Da. Hai să facem așa un vânt. Cum e, Matei? Plictisitor numai pe spate, nu? Matei. Invazia urșilor, Matei. Da! Te enervează? Dar de ce, Mateo? Mateo? Nu-ți place jucăria asta? E cam a noastră, ce drept. Uite. O lăsăm acolo. E enervant. Hi, hai zâmbește, hai mama, zâmbește, hai. Nu te încurunta înapoi, zâmbește. Of. Tare mai ești scump la zâmbet. Da. Suntem un grăsulier, nu? Avem 4,3 kg. Te-ai supărat că te-am făcut grăsulier? Gata, nu te mai fac. Gata. Gata, spune pa, Matei, pa. Pa.